Primarul municipiului Petroșani, Tiberiu Iacobriții, spune că la mina Livezeni vor avea loc mai multe angajări în acest an. Promisiunea a fost smulsă de la conducerea complexului energetic Hunedoara. Am avut o discuție cu domnul director Niculescu, directorul complexului energetic, pe această temă a angajărilor la mina Livezeni și dumnealui mi-a promis că este deja în atenția dumnealui această problemă și cu siguranță în acesta se vor face aceste angajări la mina Livezeni și la alte exploatări acolo unde va fi nevoie, pe de o parte, iar pe de altă parte lucrează sau au în intenție, fie prin achiziționarea acelui împrumut cu polonezii sau, mă rog, ce discuții mai au dumnealor, să aducă și un nou complex la mina Livezeni. Asta rămâne să vedem până în toamnă ce se va întâmpla. Dar cu angajările, dumnealui a promis că se vor face aceste angajări. În jur de 80 de persoane vor fi angajate la această unitate minieră în acest an. Măsura vine în urma vizitei pe care edilul municipiului a efectuat-o în subsolul minei Livezeni în urmă cu 2 săptămâni. De precizat este faptul că în acest an au mai avut loc 76 de angajări la unitățile miniere Lonia și Vulcan. Primăria din Lupeni are probleme financiare, așa cum majoritatea localităților din țară au. Conturile administrației sunt blocate, iar edilul Cornel Rezmeriță spune că sunt soluții pentru rezolvarea problemei, însă nu sunt aplicate. În momentul de față, datorită plăților pe care nu le-am făcut spre constructorii care au lucrat în straja, suntem blocați cu absolut tot și nu putem să facem absolut nimic. Primarul municipiului Lupeni, în momentul de față, nu poate să-și astupe grupile din localitate. Încerc și fac lucrurile acestea cu prieteni, încerc să fac cu oameni pe care îi cunosc și eu mai bine, cu angajații primăriei care mai cunosc și dumnealor oameni și vorbesc, mai lasă câte o cupă de asfalt de la unul, mai lasă câte o cupă de asfalt de la celălalt și reușim să acoperim gropile. Cum veți rezolva problema acestor blocaje financiare? Simplu, înainte de toate, cei de la finanțe să dea drumul cotelor pe care primăria municipiului Lupeni trebuie să le primească. Primăria municipiului Lupeni trebuie să primească niște cote lunar. Luna aceasta încă cotele respective nu sunt primite pe motiv că trebuie să plătești din surse proprii atât salariile cât și celelalte lucruri, împrumuturi sau ce ai. Este foarte bine, nu comentez aceste hotărâri, este normal, dar trebuie să se țină cont de faptul că primăria municipiului Lupeni a avut niște corecții financiare pe proiecte. Edilul lupenean spune că nu a primit niciun ajutor de la Consiliul Județean Hunedoara. În ciuda faptului că societatea de termoficare din Petroșani este în insolvență, iar printr-un ordin al ANRE, aceste societăți nu mai au dreptul de a furniza apă caldă populației, la Petroșani s-a ajuns la un consens. Începând de luna viitoare, abonații acestui serviciu vor beneficia din nou de apă caldă. Am avut o discuție cu conducerea termoficare SA, cu administratorul judiciar și cu directorul de la Paroșen, cu domnul Vișan, luni și am ajuns la o înțelegere prin care, începând cu data de 3 iulie, se va relua furnizarea apei calde la Petroșani. Furnizarea a fost sistată, sigur, și din motive tehnice, pentru că s-a făcut revizia instalației, dar și pentru că vechiul contract a expirat și atunci nu mai exista contract pentru furnizarea apei calde. S-a ajuns la o înțelegere și din data de 3 se va relua furnizarea apei calde la Petroșani. Furnizarea apei calde se va relua tot prin SECE Termoficare S.A. Petroșani, chiar dacă firma este în insolvență. Tot pe Termoficare S.A. Petroșani, firma care este în insolvență, se face contract lunar și se va furniza apa caldă. Cât timp mai durează? Știu că în insolvență poate să fie maxim 3 ani. Când a fost declarată insolvență la Termoficare? Cred că anul trecut. Deci nu, suntem în termen. Nu e o problemă neapărat insolvența. O problemă este legată de modalitatea de contractare. Adică trebuie plătit un avans și așa mai departe. Sunt datorii mari către Paroșeni? Există datorii către Paroșeni, e adevărat, de la consumatori, însă cei de la termoficare în perioada următoare vor merge pe teren și vor încerca să recupereze
din datoriile restante pentru a putea să reluăm acest serviciu de luna viitoare. Contractul va fi reînnoit în fiecare lună, astfel ca abonații acestui serviciu să poată beneficia de apă caldă. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă a renunțat temporar la a mai organiza bursele lunare pentru șomeri. Până acum, în ultima zi de vineri a fiecărei luni, aveau loc aceste burse. Șomerii se întâlneau cu angajatorii în vederea obținerii unui loc de muncă. Începând cu această lună, bursele nu vor mai avea loc. La nivelul conducerii s-a hotărât ca pentru următoarele 3 luni să nu organizăm bursa locurilor de muncă, dar acest lucru nu ne împiedică să revenim dacă piața muncii o va impune. Sau dacă vreun angajator dispune de mai multe locuri de muncă vacante, putem să-i organizăm o selecție doar pentru firma respectivă. Deci activitatea de mediere, de plasare, nu va fi blocată din cauza burselor pe care nu le vom organiza în perioada imediat următoare. În ultimele luni, la burse se prezentau aceiași angajatori și aceiași șomeri. Cei din urmă erau mereu nemulțumiți de gama limitată a locurilor de muncă, astfel impactul burselor nu mai avea efectul inițial. Organizând burse lunare și au început deja să nu aibă impactul pe care ar fi trebuit să-l aibă, pentru că, din păcate, piața muncii a avut de suferit în ultimii ani. Neavând locuri de muncă foarte variate, în general prezentându-ne la aceste burse cam cu aceleași locuri de muncă, n-a avut impactul și rezultatul pe care trebuia să-l aibă. Și din acest motiv, în momentul de față, s-a hotărât să renunțăm un timp la organizarea acestor burse. Cei care sunt în căutarea unui loc de muncă se pot adresa direct la agențiile locale, iar acolo pot afla care sunt posturile vacante. Au trecut și ultimul hop. Absolvenții claselor a 8 au susținut miercuri ultima probă din cadrul evaluării naționale. Proba la matematică le-a dat bătăi de cap multora dintre absolvenți care ne spun că subiectele au fost destul de dificile. A fost mai ușor ca la română. Iau nota 7 din subiectul 1 și 2. Și cu celelalte vei lua o notă mai mare? Asta nu știu. Sper. Ți-a ridicat ceva probleme? Un exercițiu de la subiectul 3, la geometrie. A fost mai complicat. Nu l-am făcut. Nici greu, nici ușor, dar destul de ok, adică în sensul bun. A fost ceva ce ți-a ridicat probleme? La subiectul al treilea, exercițiu 2, nu prea știu să-l fac. Ce notă crezi că vei lua? Jur de 5. Destul de greu. Primele două subiecte nu au fost chiar așa, dar al treilea a fost. Ce ți-a ridicat probleme la al treilea subiect? Păi a fost la geometrie. Eu cu geometria nu mă prea pricep. Ce notă speri să iei? Păi sper să iau un 5-6 să trec, să iau examenul. Atât vreau. A fost un pic mai greu la partea de geometrie, la prima problemă. A fost un pic mai greu și la a doua, punctul C. A fost un pic mai greu, dar în rest, primul subiect a fost foarte ușor și sper să iau notă mare. Ați avut de aplicat multe formule? Nu, n-a fost așa de multe, dar nu, dacă nu le-am învățat și nu le-am știut așa de bine, trebuiau. Dar cred că o să iau o notă destul de mare. A fost greu, mai ales la geometrie, adică la geometrie partea a doua, a subiectul 2 n-am făcut nimica. Ce a fost așa de greu? Prismă și cu dreptunghi, adică mă rog, a fost greu pentru că erau multe date care trebuia să le culegi din multe formule. Nu ați făcut la clasă? Am făcut, dar se uită, adică vacanța, nu ne gândim la examen și la învățat. Cu proba la matematică, absolvenții claselor a 8 au terminat examenele de la evaluarea națională. Aceștia vor afla primele rezultate în data de 27 iunie, când tot atunci se pot depune și eventualele contestații. Rezultatele finale, în urma recorectării lucrărilor, vor fi afișate în data de 1 iulie. Nu puține sunt clădirile din Valea Jiului care odată erau mândria acestei zone, locuri unde sute de oameni desfășurau activități de producție. Revoluția nu a adus doar bine. După anii 90, multe dintre aceste clădiri au ajuns pe mâna unor persoane care le-au lăsat în paragină. În acest caz se regăsește și fosta moară din municipiul Lupeni. O să vă spun că este privatizată. Domnul care a fost proprietarul morii a decedat.
În acest timp suntem în discuții cu urmașii dumnealor să vedem ce putem să facem. Un lucru destul de grav este că pe locația respectivă li s-a oferit din partea unor agenți privați o sumă destul de importantă și dumnealor au refuzat la timpul respectiv să vândă spațiul acela. Eu sper că până la urmă vom putea face și în acel loc niște lucruri deosebite. Nu este singurul caz de la Lupeni. Edilul spune că hoții de fier vechi au pus stăpânire pe mai multe clădiri abandonate. Fosta preparație a minei Lupeni, care la fel nu se lucrează și încet, încet magneții de fier vechi mai reușesc să ia câte ceva de pe acolo. Este destul de, zic eu că este destul de bine păzită, în schimb am tot timpul fel și fel de informații că de acolo se fură foarte mult. Clădiri cândva emblematice au fost retrocedate după Revoluție, iar proprietarii acestora le-au abandonat. Aceleași probleme, aceleași promisiuni. Pensionarii minieri din Valea Jiului se confruntă cu mai multe probleme care sunt bine cunoscute la nivelul zonei. De două ori pe lună, aceștia au întâlnire cu reprezentanții Casei Județene de Pensii. Cei de la Instituția Județeană află și transmit la Ministerul Muncii, Familiei și Protecției Sociale toate aceste subiecte dezbătute de pensionari. Se acordă o importanță, vă spun sigur, deosebită și o atenție deosebită acestei zone a județului Hunedoara, o zonă pe drept cuvânt dezavantajată de anumite condiții sociale. Chiar am avut cu doamna ministru o convorbire în care mi s-a trasat sarcină să acord și eu o atenție deosebită zonii Văie Jiului. Problemele ridicate de asociațiile de pensionari sunt pertinente, sunt la subiect. V-aș enumera două, trei probleme. Recunoașterea școlii profesionale ca și stagiu potențial de cotizare, transferarea beneficiilor, e vorba de acele facilități acordate minerilor, cantitate de cărbune și o cantitate de energie electrică de la Ministerul Economiei la Ministerul Muncii ca să poată să intre pe cuponul de salarii, rediscutarea calculului pensiilor minerilor atât în Guvernul României cât și cu Uniunea Europeană. Sunt probleme pertinente, sunt probleme la care guvernul actual social-democrat are o plecare deosebită și se încearcă rezolvarea cel puțin parțial din ele, dacă se poate, și cât mai repede. Recunoașterea școlii profesionale ca stagiu de cotizare și nu numai sunt câteva dintre problemele pe care pensionarii minieri le au. Deși aceste teme sunt dezbătute de câțiva ani de zile, încă nu s-a găsit o rezolvare pentru ele. Problemele pensionarilor sunt problemele noastre, dacă să ne gândim, sunt problemele părinților noștri și vor fi chiar și ale noastre personal când vom ieși la pensie. De aceea se încearcă rezolvarea unor lacune legislative care au existat în anii din urmă. Foștii ortaci au fost chiar și la București, unde s-au întâlnit cu vicepremierul României, Gabriel Oprea. În urma discuțiilor, aceștia au obținut doar promisiuni, așa cum se întâmplă de obicei. Pe centura municipiului Petroșani, în locul bine cunoscut, au sosit primii comercianți de lubeniță care au început să își aranjeze tarabele. Sunt doar 4 autorizații solicitate și eliberate pentru comercializarea peperilor pe centura municipiului Petroșani și, din câte știu, ar mai fi încă vreo 2 sau 3 solicitări pe care să vedem, să le așteptăm în scris. Dacă acestea vor fi fondate și marfa va fi de calitate, să le putem acorda autorizație pentru comercializare și dumnealor. Comercianții de pepeni au o serie de obligații pe care trebuie să le respecte, iar reprezentanții piețelor ne spun care sunt acestea. În primul și în primul rând să aducă, după definitivarea actului comercial, spațiul la faza inițială, să păstreze curățenia pe timpul desfășurării actului comercial, de asemenea să nu producă perturbări ale liniștii și ordinii publice, să nu deranjeze traficul pietonal și auto. Primii comercianți de pepeni ne spun că producția de anul acesta s-ar putea să fie mai slabă din cauza ploilor de peste an. Persoanele de vârsta a treia vor să socializeze altfel decât în parc la o partidă de cărți. Astfel, o profesoară din municipiul Petroșani s-a gândit la aceste probleme și a pus bazele unei asociații prin care pensionarii vor avea ocazia să se relaxeze și să socializeze. Liga Pensionarilor Mineri din Valea Jiului și Clubul Trăiește Clipa a hotărât să facem o seară a pensionarilor pe data de 28.06.2014, orele 18, ca să se
deconecteze, să se distreze, să aibă un pic de relaxare. Țin să vă anunț că de ieri, de când am anunțat acest eveniment, deja 50 de persoane s-au înscris. Înseamnă că doresc și altceva decât parc, doresc să se recreeze și în perspectivă m-am gândit că în fiecare lună, la sfârșitul lunii, după ce se încasează pensiile, să facem câte o ieșire, o excursie, să sărbătorim zilele de naștere a persoanelor din luna respectivă, să facem un grup vocal, fiind eu un cadru didactic, putem selecta și doamnele profesoare pensionate. Și astfel să schimbăm un pic stilul de viață, să ne mai și recreăm, că problemele sunt grave și nu putem soluționa rapid. Prima acțiune de acest gen va avea loc sâmbătă 28 iunie, când persoanele de vârstă a treia se vor întâlni la un restaurant din localitate. Cei care vor să participe la această acțiune trebuie să achite o sumă modică de 10 lei.